umbră rară, umbră deasă, dar hai și pe la noi la coasă. Să nu mă apuce căldura, până-mi-o da mândruța gura, mă. Să nu mă apuce căldura, până-i-o-i da mândruță gura, mă. Am plecat pe drum de țară, doar de moi într-una iară. Am plecat pe drum de țară, doar de moi într-una iară. Cu dăsași pe măgară, cu fluiera la șerpară, măi. Au tot în urma oilor, că-aș mi-o până am să mor, măi. Mână, soartă, soartă, amărâtă, m-ai mânat pe drum ce urcă. Soartă, soartă, amărâtă, m-ai mânat pe drum ce urcă. Cătă culmea muntelui, până bătaia vântului, măi. Au suflet vântul, eu tot cânt, nu mă îndoaie orice vânt, măi. Zâmbă! Ei, bine, cu voi! Ce din ani a fost umbrișul, și iar în ani a fost călcușul. Ce din ani a fost umbrișul, și iar bani a fost călcușul. Ploia m-a spălat mereu și-o mai dus năcazul meu, măi. Au, ce-am avut când am plecat, ciobănaș din al meu sat, măi. Ciobănaș din feciurie și rămâne pe vecie. Au, ciobănaș din feciurie și rămâne pe vecie. Hey! Care cu mine da cucularco, care cu mine și cu frumoasă și cu frumoasă
Măi, înainte, eu vând mere, eu vând mere, dar nu vând a mea și cu poză și cu ochii mă privește.
Semnată Silvia Macrea. Mulțumim tinerilor care înseamnă echipa ansamblului Ceata Junilor. În aplauzele tuturor, iată un dans din Banat care subliniază încă o dată faptul că Școala de Coregrafie Macrea a valorificat nu doar dansurile acestei zone, ci dansurile din toate zonele etnografice ale României, toate prezentate la superlativ de toți cei care sunt generațiile Junilor Sibiului. Felicitări Silviei Macrea, felicitări tuturor celor care au semnat, dacă vreți, fiecare dintre desenele coregrafice pe care le-ați urmărit în această seară și mă refer aici la maestrul coregraf Teodor Vasilescu, cel care, spuneam, este extrem de apropiat acestei minunate familii de profesioniști și anume Junii
Sibiului. Doamnelor și domnilor, alți prieteni invitați speciali în această seară pentru a spune la mulți ani junilor Sibiului, la 70 de ani de existență, sunt cei pe care am să-i invit acum în scenă. După cum ați observat, acest concert este gândit pentru a aduce în scenă generații de artiști, fiecare colaborând într-o formă sau alta cu junii Sibiului. În clipele următoare ne îndreptăm atenția, după ce ne-am întâlnit cu cei care și-au legat numele de începutul ansamblului junii Sibiului, de generația tânără. Am să îi invit rând pe rând, povestind după câte ceva despre ceea ce înseamnă pentru ei junii Sibiului. Pentru cea pe care am să o invit acum în scenă, Sibiul și junii înseamnă prima sa participare la un festival de folclor, Dumitru Giurgă Hotar, sau Vară-Vară, Primăvară, un loc în care vine de foarte mulți ani. S-au împlinit practic 12 ani de colaborare cu ansamblul junii Sibiului, se consideră adoptată de sibieni și ne-a mărturisit că a cântat mai multe ori aici decât acasă în Suceava. Doamnelor și domnilor, Viorica Macovei! Despre următoarea invitată, vă spun că a crescut cu generația actuală de juni. Pe Silvia Matra a cunoscut-o la Clubul Elevilor și de atunci este nelipsită de la spectacolele junilor. Cel mai frumos moment petrecut alături de acest ansamblu a fost în 2007, în cadrul festivalului Cântecele Munților, atunci când și-a lansat primul CD. Eu sunt de prin mărginime, un spectacol pe care l-ați văzut și dumneavoastră, dragi telespectatori, o amintire frumoasă de aici, de la Sibiu. Junii au fost atunci alături de ea pe scenă. Astăzi vine să le spună la mulți ani, alături de dumneavoastră, Gabriela Tuță!